Salutare tuturor! Bun venit la un nou episod după 3 luni, bineînțeles că de ce să nu, dar de data asta cu vocea mea. Și dacă mă întrebați de ce vorbesc încet, sunt răgușit. Și astăzi ne jucăm fidget trading. Cred că ați mai văzut pe la alte youtuberi, adică Meti și Răzvănică HD, hai că da. Mamă, ce Cătălincă face asta de mine. Bun, dacă vă întrebați de ce nu prea vorbesc acum, pentru că nu știu ce să zic. La ce trade-uri îmi face asta? Încă una. Nu cred că e cel mai bun trade, dar și mi-am oprit netul să nu-mi dea reclame. Eu nu zic ceva. Mie poate să-mi dea trade când am netul oprit cu ăsta sau poate nu pot să-l cumpăr eu, dar poate să-mi dea trade ok, asta e ceva nimeni nu știe. Îmi dă un squishy pentru 3 brățări. Nu mă ia popit. Dar am auzit la alți youtuberi că dacă nu mai postezi 2 luni, nu o să mai îți dea videoclipurile la recente. Acum nu știu. Mie nici nu cred că îmi dădea. Asta e toată faza. Încă una. Bă, dar la rațe mi-a dat ăsta de pot să... Cred că cu rațele astea pot să le arunc pe geam. Bă, domnule, ce sunt? Dacă cine avea 7 squish-uri rațe. Ok. Asta să-mi upgrade și eu casa și dacă vă întrebați ce e asta, care o mic acum pe ecran, asta e un fel de... Deci când am luat telefonul, mie mi-a arătat asta și când am apăsat pe ea, nu mai puteam să mișc ecranul și am pus pe ceva aplicație joc și după mi-a vorbit ce joc e. Pun puțin pauză să mai mă joc și să fac pe aici upgrade-uri. Și dacă vă jucați pe aici, primiți bani. Ok. Ceva răgușile a vieții. Bun, ca să înțelegeți, mi-a venit ideea să pun toate popiturile care le-am chiar și aici. Chiar dacă astea sunt... Mamă, stai că am uitat cum se numesc. Simple Dimple, niște squish-uri și toate astea. Deci o să pun pauză când o să le pun pe toate, o să vedeți ce haos o să fie pe masa asta mică de aici. Bun, băieți și fete, am terminat. Cred că nu mai are loc unde să pună popiturile lui. Deci uitați-vă, deci un popit rămas. N-am bani să cumpăr alt popit. Deci că am luat, le-am dat tot. Eu o să dau o pauză până când merge la Good Trade, că cred că
cred. Ce cacofonie. Că o să cred că până la Good Trade o să am mult de apăsat. Am o problemă. Am lag. Se mișcă în 3 FPS-uri mâinile. Uitați-vă la mâinile lui. Cum se mișcă în 3 FPS-uri. Ok, până la urmă am dat decline pentru că aveam un lag, deci nu mai puteam să apăs pe niciun buton. Deci, nu uitați să apăsați pe butonul de like și pe subscribe dacă mai vreți episoade. Ne vedem când o să mai fac un episod. Cine știe când.